bun. O să ne jucăm Hypixel. Mă gândeam să fac și o mapă nouă, șmechică. Dacă ne înțeles, ne jucăm pe Hypixel. Nu știu. Chiar puțin că e un mic bă. Cred că cum intrăm. Facem așa și asta. Gata. Ok, hai să ne mișcăm de aici. S-a schimbat skin-ul de Build Battle. Wow! E skin ca al meu. Hai... Uitați, hai să vă arăt. Mi se vede plus 100. Ce asta și eu, da? Comparat cu ăsta. Ok, uitați. Cumpească Masei. De ce Masei? Adică Matei? Mă inspira de ce mi-a făcut stream. Hai și că băi în față. Da, trebuie. Am avut-o. Un lien după aia. Hai ăsta că skin de veitere e prost. Hai să mergem acolo. Nu că se va ăsta în partea de meci. Dar nu trebuie mergem. Hai să intrăm în casa, am văzut fix un chest. Hai noi, aici trebuie să fie. Mai vreau să puțin armură, nu e prea bună. Bine, ok, mă scuzați, ok, gata. Bă, mi-a luat itemele. Uite un chest care pot să se uită în el. Hai să lăsăm să se ducă. A luat unul. Hai să luăm pe ăla. E frică să nu vine cineva să mă moare. Nu e de cineva că nu știu. O să la loc, ok. Nu suntem full, ne trebuie slabe, nu mai trebuie și boli din noi, că nu suntem full și noi. Ok, cineva, vă că nu, ok, bine. Oh, uitați-vă ce este, să mergem să luăm. Nu cade. Să mă fac că nu ce ceva armură. Uitați-l pe ăla. Oh, ești prost, ești prost, ești prost, ăla. Ești mai full ca el, să știți. Ia uitați-l, uitați-l, să vedem. Nu mă. Ia uitați-l, uitați-l. Bă, nu mai am viață, nu mai am viață. Mă scuzați că am pierdut. Hai, bun. Gata. Încă o dată Survivor Games. Așteptați-mă. Mă scuzați. Mă scuzați.
Hai să vedem că au venit ca văcând. 12 din 24, rămânăm, ne uităm. Unsprezece, 10, 9, 8 pagini. Hai să ieșim și noi. Hai să mai să ieșim puțin și să intrăm. Încă suntem plini. Noi stric din 24, încă unul. Și când nu rămân. Hai, eu nu mai găsesc. Ăștia se scadă. Nu știu eu. Băi, nu. Nu știu eu. Mai intră doar unul și gata. Mai e. Nu bani. Stați puțin. Ei, cam atât cu acest episod al Gamer Gamer. Sper că v-a